Femeia din imagine era până anul trecut cea mai grasă din lume. La 29 de ani cântărea aproape o jumătate de tonă. I can't turn over anymore now. My skin has become so fragile. When I move my legs too much, if I lift them up too high, I feel it rip open. A murit în urma unui stop cardiac la 12 zile după ce i s-a făcut o operație de reducere a stomacului, operație în care de altfel își pusese toate speranțele. Drama acestei femei a început cu câteva kilograme în plus. N-au trecut foarte mulți ani și a devenit supraponderală, obeză. Kilogramele s-au adunat unul câte unul până au atins cifre record. Mare atenție însă, obezitatea este o afecțiune și trebuie tratată. Iar românii numai la obezitate nu se gândesc. O spun cifrele, 40% dintre ei au probleme cu greutatea, diabetul, bolile de inimă și cerebrovasculare, hipertensiunea, apnea de somn, tulburări locomotorii, sunt toate complicații ale obezității. Depunerile abdominale masive, într-adevăr, predispun la diabet, predispun la boală cardiovasculară și este forma de obezitate cea mai periculoasă. Organele sunt practic în grăsime, trăiesc în grăsime, dar viscerele sunt prinse și atunci ficatul este mărit, apare steatoza hepatică, pancreasul la fel are mari probleme, apare diabetul, inima este și ea într-un volum mare de grăsime. Orice kilogram în minus înseamnă șansa la o viață mai lungă, dar lupta cu kilogramele presupune schimbarea completă a regimului de viață. Primul pas e adoptarea unei diete sărace în calorii. În primul rând trebuie mâncat puțin și des. 5 mese pe zi înseamnă 3 mese principale de lipoproteine, adică în care să regăsească și carne, și salată, și legumă, și un iaurt, și brânză, și pâine, bineînțeles, să nu punem pâinea la zi sub nicio formă, și de 2 ori pe zi între mese vor fi gustări de fructe. Al doilea pas este exercițiul fizic. Experții recomandă cel puțin 30 de minute de activitate fizică pe zi, 5 zile pe săptămână. Folosim exerciții libere, executate efectiv numai cu corpul, fără îngreuieri. Accesăm foarte bine musculatura coapsei, musculatura fesierului și, bineînțeles, implicit a întregului organism, pentru că e o mișcare amplă. La partea abdominală am exemplificat cu un exercițiu foarte util și foarte accesibil în același timp, prin flexia trunchiului în partea laterală a corpului, respectiv stânga și dreapta, accesăm și partea superioară a trunchiului, respectiv prin exerciții foarte simple de flexe și extensie ale brațelor. După o perioadă recomandată de medic, de la o lună la 6 luni, în care ținem dieta și facem sport, urmează obligatoriu un nou control medical, iar nutriționistul va decide ce urmează. Dieta de menținere este foarte importantă. După ce am slăbit, dacă reluăm modul de viață anterior, practic revenim la acea greutate de la care am pornit, ceea ce este un mare păcat. Se întâmplă însă și ca dieta să nu aibă rezultatele așteptate. Poate fi necesar în acest caz un tratament medicamentos și abia în ultimă fază de intervenție chirurgicală, cum ar fi bypassul gastric, însă cheia succesului în combaterea kilogramelor rămân exercițiile fizice. Mâncarea în exces duce la moarte. Atenție, nu glumesc. Un studiu realizat recent de suedezi arată că persoanele obeze au același risc de deces ca și cei care fumează 10 țigări pe zi. Așadar, mare atenție la sănătatea dumneavoastră, pentru că este cea mai importantă. Eu sunt Lorena Burlacu și vă aștept și mâine dimineață la Observatorul Matinal. Cu bine!